consider că o fotografie reușită este o fotografie care transmite, care nu doar expune subiectul prezintă, ci și reușește să transmită, să facă apel la simțuri, la trăire, poate o amintire, ceva ce ne e familiar, poate coloristic, cromatic, ne duce cu gândul la o zonă în care ne regăsim. Deci apelez la simțuri, asta caut de fapt, să ating acele zone sensibile care ne fac oameni, care ne fac sensibili la lucrurile, la frumos. Asta e limbajul pe care îl folosim cu toții acum, mai ales că vorbim atât de mult de conexiune și de a atinge oameni tocmai pentru că e pandemie. Deci să ajungi la oameni în alte feluri decât cel consacrat fizic. Am renunțat la a fi mamă full-time job. Pe fetița mea a doua am mers la un botez și am fotografiat un botez fiind însărcinată în luna noua. Deci aveam tai burta și tai rucsacul în spate și apoi asta a fost cu tatăl lor, cu tatăl ei, stat, ca eu să pot să fac lucrul ăsta așa cum se cere, deci să răspunzi la mail-ul la timp, să dai fotografiile la timp, să nu treacă 5 luni, să treacă doar 3, să răspunzi la solicitările care îți vin și să fii acolo, să susții ce am început să susțin, ce am început. Deci aș zice partea de a fi părinte și specialitatea mea, deci meseria mea, sunt profesie arhitect. Am preferat fotografia în locul arhitecturii pentru că consider că mi-aduce mult mai multe satisfacții fotografia, deci este mult mai, se întoarce mult mai, la arhitectură nu o să mă laud niciodată că cineva pentru un proiect, în afară de, cu colegii mei, șeful meu și așa mai departe, dar la fotografie nu cred că a existat client care să nu îmi răspundă cu cuvinte la superlativ. Mulțumesc, e mai mult decât mă așteptam, ce frumos a ieșit, vai, ce frumos ai surprins-o. Plus că stilul pe care îl abordez este acela că fac un fel de stop cadru, mai multe poziții, mai multe motrițe în același context, în același setup și atunci reușesc să scot la iveală toate motrițele. Nu știu, a căscat, ai prins-o când a căscat? Da, am prins-o când am 3 poze, deci lucruri de felul ăsta care apelez practic la sensibilitatea de mamă pe care o are ca să o bucur. Deci e ceva ce deja există acolo, eu doar îl arăt, îl surprind, îl imortalizez atât. Nu sunt numai copii, sunt și servicii sau, nu știu, personaje care fac workshop-uri sau au, nu știu, biologi, de exemplu, sau profesori, sau, deci o personalitate care vrea să expună în spațiu public ceea ce face și are nevoie de fotografii, pentru că cea mai grea muncă este munca de editare. Serios? Deci, pentru că eu în general fug de rutină, deci îmi place ce e repetitiv. Îmi pierd interesul, îmi place să fiu provocată, îmi place adrenalina care mă impulsionează să merg mai departe. Și de asta întotdeauna când fotografiez o să caut cadre dificile sau lumina care trebuie controlată într-un anumit fel ca să-mi dea un anumit efect. Pentru că dacă le fac pe toate așa confortabil și nu ies din zona mea de confort, și la editare o să mă blazez și nu o să mă motiveze să continui. Dar tocmai asta este, provocarea constă în acel element nou pe care îl caut și căutarea aia, de fapt, e esența ei. E firesc să trec la video, pentru că îmi place foarte mult și muzica și se leagă cu muzica. Toate galeriile mele private ale clienților pe site sunt cu muzică, cu slideshow și mă folosesc de asta ca să accentuez niște curgerea asta poveștii, o accentuez cu muzică.
transmiteți un gând. Poți să încep eu? Ca să termin? Sau? Da? Eu vreau să spun că atunci când faci ceva, orice, te vinzi și pe tine, îți vinzi personalitatea. Deci pui pe masă, în primul rând, cine ești tu ca om. De asta eu sunt cu... Bine, eu trebuie să fac și oamenii să zâmbească și să iei și mă prostez și chestiile astea, dar îți vinzi personalitatea înainte de produsul pe care îl vinzi. Oamenii vin la tine pentru că ești tu. Tu ești tu și nu e ca altul ca tine, punct. Nu există altul ca tine. Da, se regăsesc în tine. Da, you're mirroring. Sau au ce învăța de la tine. Da, da. Da. Deci atât asta. Deci ești tu ești în față, tu ești, da? Nu aici. Asta e.